ți-e fric sau ce? Se pare. Este cald.いけいけよしいけあ Gata? Gata. Da, nu se poate uite pe acolo, dar nu e ceva de După abia, ce că stare eu. Este soare pe umbră. E chiar mai. Lasă-mă că vreau să-i felicit pe limba lor. Și mie dacă mi-ar zice unul de ăsta în română, m-aș bucura. Este foarte cald. Gata, gata. Eu cu ea ta, Mina!